Părinții voștri doar își plâng de mine, politizând cultura arătațiunii, marele slăbușul ale națiunii, exact ca Inchiziție. Suntem în Piața Victoriei, după cum vedeți este un grup de câteva zeci de persoane, sunt patrioți minunați care simt pericolul. Oameni buni, este un moment cheie în modul cum vor evolua lucrurile din perspectiva legalizării corupției. Ar fi foarte important ca și astăzi să fim în stradă în număr cât mai mare. La fel, era important să fim un număr cât mai mare duminica trecută, înaintea zilei de luni în care președintele Claus Iohannis a fost forțat nevoit să anunțe decapitarea Direcției Naționale Anticorupție. Acesta fiind un punct important din pașii pe care mafia, în frunte cu Liviu Dragnea, dublul infractor șef al mafiei din politică, vor să le facă pentru a scăpa de dosare penale și, lucru cel mai grav, pentru a legaliza corupția. Foarte multe surse vorbesc despre iminența unei ordonanțe de urgență care ar putea să fie emisă luni sau marți de către guvernul PSD, guvernul condus de Vasilica Viorica Docilă. O ordonanță care să facă mult mai multe lucruri decât făcea ordonanța 13. O ordonanță care să legalizeze corupția, care să legifereze toate acele lucruri pe care ei încă nu le au legiferate, din pricină că sunt atacate la Curtea Constituțională, nu sunt încă promulgate de președinte și sunt în diverse proceduri de legiferare. Liviu Dragnea a spus de altfel explicit, cu subiect și predicat, într-una dintre declarațiile pe care le-a făcut, că s-a întins prea mult prin Parlament cu aceste schimbări legislative. A acuzat opoziția, l-a acuzat pe președinte că întinde prea mult lucrurile. De asemenea, Liviu Dragnea la Congresul PSD, dacă vă aduceți aminte, atunci când a stat la scenă și s-a adresat sălii, sala în care se aflau probabil 80% dintre infractorii din politica românească, penalii, și a spus: sunteți gata să mergem până la capăt? Exact la asta se referea, oameni buni. La decapitarea Direcției Naționale Anticorupție, la legalizarea corupției. Exact la acest lucru se referea infractorul șef al PSD, Liviu Dragnea, atunci. Și asta a început să facă. Și toți cei care se uită la el și nu le au în serios, greșesc amarnic. Acest individ este pus pe fapte mari. Acest individ are un plan. Acest individ își execută planul. Ați văzut că a reușit. Deși acum un an de zile, dacă am fi vorbit despre asta, am fi spus că nu se poate așa ceva ca un infractor să o dea jos pe Chioveși. Și iată că a reușit. Există așadar iminența unei ordonanțe de urgență pe care mai multe surse susțin că guvernul Dăncilă o pregătește luni sau marți. De ce este importantă această ordonanță de urgență pentru infractorul șef al PSD, Liviu Dragnea, și pentru toată mafia în general? Pentru că prin această ordonanță de urgență el poate să ocolească, poate să eludeze toate procedurile, inclusiv procedura contestării la Curtea Constituțională, inclusiv procedura pe care o aplică președinția atunci când vin legi acolo pentru promulgare. Al doilea motiv pentru care este foarte importantă ordonanța de urgență este pentru că, așa scrie în Constituția României, toate legile funcționează pentru viitor. Mai puțin legea penală și contravențională, care funcționează după principiul aplicarea legii celei mai favorabile. Asta ce înseamnă? Înseamnă că dacă cineva este judecat în penal sau ia o amendă, se poate vorbi și despre asta, pentru că e penal și contravențional, și numai 10 secunde este în funcțiune o ordonanță de urgență care modifică ceva în infracțiunea pentru care el e judecat, cazul Liviu Dragnea, abuz în serviciu, instanța va fi obligată să judece în recurs după acea lege cea mai favorabilă. Ordonanța se duce, chiar dacă Parlamentul o respinge ulterior, chiar dacă se constată că ceva n-a fost în regulă cu ea. Dacă ea a fost 10 secunde în funcțiune, lui Dragnea îi folosește. Ăsta este planul lor, se vorbește, foarte multe surse discută despre iminența emiterii unei astfel de ordonanțe. Îl avem și pe infractorul șef al PSD, Liviu Dragnea, care a spus explicit
la Congres că vrea să meargă până la capăt, a spus explicit, ulterior, în declarațiile ulterioare, că a greșit, insistând prin Parlament că guvernul trebuie să emite aceste ordonanțe. De altfel, această procedură cu ordonanțele este și motivul pentru care acest dublu infractor, pe atunci era simplu infractor și judecat în procesul în care avea să fie condamnat mai târziu, și-a dat jos două guverne. Guvernul Grindeanu și guvernul Tudose a căzut pentru aceste motive. Nemai putând să dea jos și guvernul Dăncilă, acum insistă pe lângă Vasilica Viorica Dăncilă să-i emită aceste ordonanțe. Vă dați seama că toți cei care mă urmăriți pe mine, mă rog, mai puțin postați și PSD, care ei trăiesc în alte dimensiuni, în alte realități, sunteți conștienți de diferența uriașă care există între Sorin Grindeanu, Mihai Tudose și Vasilica Viorica Dăncilă, din perspectiva servilismului, din perspectiva lichelismului. Cred că nu există vreo persoană care să-și imagineze că doamna profesoară de traforat și lucru manual ar îndrăzni să nu execute ordinele lui Liviu Dragnea. Pentru că suntem în fața unei persoane care, ați văzut, citește de pe hârtie ce-i dă Anca Alexandrescu, consiliera de imagine a lui Liviu Dragnea, fiica jurnalistului Horea Alexandrescu, eminența cenușie a manipulării. Este persoana care inventează discursurile, punctajele, toate mesajele care se dau împotriva noastră. Cel mai probabil această persoană, Anca Alexandrescu, este în spatele cele mai recente campanii de denigrare a protestelor Rezist. Ați văzut pe televiziunea inculpatului fugar Sebastian Ghiță, era să-i spun infractor, dar încă nu e infractor, sperăm că justiția îi va da ce merită. Pe televiziunea inculpatului fugar Sebastian Ghiță de câteva zile se derulează o nouă campanie de manipulare în care se spune că ar exista o rețea Soros care face și drege și toate nebunile din lume, toate minciunile sunt aruncate acolo. După cum arată acele mesaje, cel mai probabil experiența îmi spune că această Anca Alexandrescu este în spatele acestei noi campanii de manipulare. Este persoana pe care Dragnea a trimis-o aici în Palatul Victoria, care vine în fiecare dimineață, povestesc reporterii acreditați pe guvern și o văd și eu în unele imagini, unde merge Dăncilă, merge această Anca Alexandrescu. Eu cred că Anca Alexandrescu o duce pe doamna Dăncilă și la toaletă și o învață și cum să treacă strada. Cred că doamna Dăncilă nu trece strada, dacă nu este Anca Alexandrescu să o ia de mână să o traverseze strada. Vă dați seama că o astfel de persoană, atât de lipsită de orice urmă de inteligență, atât de lipsită de orice coloană vertebrală, atât de slugarnică și docilă, da? Vă dați seama că această persoană, dacă Dragnea i-o cere, va emite de îndată acele ordonanțe de guvern. Este foarte posibil, dragii mei, duminica trecută a fost un moment cheie. Dacă noi am fi fost în stradă, în număr cât mai mare, 100.000, 200.000, probabil că președintele Claus Iohannis nu ar fi semnat decretul de schimbare din funcție prin care a fost decapitat DNA-ul, decretul care a afectat-o pe Laura Codruța Kövesi. Acum suntem iarăși într-un astfel de moment. Din păcate, toți cei care ați fost în stradă după ordonanța 13, cei care ați mai rămas în stradă, pentru că știu că foarte mulți ați plecat, ați emigrat, nu ați conștientizat cât de gravă este situația. Este foarte posibil ca săptămâna viitoare, sper să mă înșel, sper să nu am dreptate, sper să nu fie așa, ar fi pentru binele țării, dar este foarte posibil ca săptămâna viitoare să asistăm la un al doilea șoc pe care Dragnea îl administrează societății, după șocul semnării, sigur, forțat, nu discutăm aici motivele, le-am expus pe YouTube, sunt toate argumentele mele pro și contra deciziei lui Iohannis, după șocul dat în societate prin faptul că niște infractori au decapitat cea mai importantă instituție de luptă împotriva corupției, Direcția Națională Anticorupție, s-ar putea ca săptămâna următoare, oameni buni, să avem un al doilea șoc, șocul legalizării corupției, șocul unui elefant uriaș, a unui mamut, care va ieși de aici din Guvernul României și care va avea menirea să-l scape pe dublul infractor șef al PSD de pușcărie, oameni buni. Nu știm ce va face președintele Claus Iohannis în tot acest joc. Teoretic, conform Constituției, președintele are dreptul de a conduce ședințele de guvern. Eu, dacă aș fi Iohannis, la următoarea ședință de guvern m-aș prezenta aici și aș conduce ședința de guvern. Să o conduci înseamnă să bați, să scoți de pe ordinea de zi
lucruri. Aș face ce am făcut, dacă țineți minte că am mai făcut asta odată președintele Iohannis. Nu știm însă dacă se va întâmpla acest lucru sau nu. Știm însă cu certitudine că din cele două mari planuri de acțiune pe care și le-a propus dublul infractor șef al PSD, unul a fost realizat. Au decapitat Direcția Națională Anticorupție și au dat un semnal puternic în tot sistemul judiciar, oameni buni. Nu vă imaginați ce consecințe creează din perspectiva stopării dosarelor anticorupție faptul că Dragnea a reușit să o mazilească pe Kövesi, pentru că despre asta a fost vorba. Nu a fost vorba de Constituție, de toate lucrurile în care el a îmbrăcat această operațiune. A fost vorba strict de faptul că dublul infractor șef al PSD a decapitat Direcția Națională Anticorupție. Al doilea mare plan al lui, a doua mare direcție de acțiune este tocmai legalizarea corupției, legiferarea prin intermediul ordonanței de urgență. Și sunt foarte multe surse care vorbesc despre asta, surse credibile. Am urmărit cu foarte mare atenție ce spun jurnaliști, oameni din mediul politic. Am urmărit declarațiile lor, declarația lui Dragnea, începând de la Congres. Să știți că el de la Congres a avut acest plan. El când le-a spus celor din sală, probabil 80% din mafioții, din corupții României erau în acea sală, când le-a spus sunteți gata să mergem până la capăt, el știa exact ce are în cap. Știa ce face cu Tudorel Toader, ce face cu Dorneanu la Curtea Constituțională, știa cum pregătește suspendarea președintelui, știa cum pregătește legalizarea corupției. În momentul de față, dragii mei, nimeni, cu excepția poporului român, nu mai poate să-l oprească pe acest derbedeu. Dacă poporul doarme, poporul se va trezi în dictatură. Despre asta este vorba, oameni buni. Noi suntem aici în Piața Victoriei, urmează o furtună, ați ascultat imnul Rezist, o să mai punem încă o dată să mai ascultați. Ar fi bine să ieșiți în număr cât mai mare, pentru că mai târziu s-ar putea să fie prea târziu.